Nu. De-aia e bine cilindru, să știi. Când îți spun de cilindru, să știi ce trebuie să Ai bătut jos un pic. Nu foarte jos. Nu, mai sus ai bătut. Acolo ai bătut. Dar n-ai nici fum ca lumea. Când veneai tu de rupeai pământul. Da. 5-5. Acolo unde e. Auzi? Sau vrei tu mai încet un pic? Da? Atunci aveai ultima săritură, aveai 3 metri de săritură. Așa aveai. Urmărește tu filmările alea, la 5 metri saltă trambulinul, așa ești, la săritură în lungime. Ei, ați dat să pune stop.